Vă salut, dragi prieteni, iată-ne la o nouă întâlnire cu podcastul nostru FM Sport. În sfârșit revenim la fotbal și la poate cea mai iubită echipă din județul Bihor și în împrejurimi din județul Bihor cu siguranță. Chiar la începutul producției noastre am vorbit despre FC Bihor, a trecut ceva timp de atunci, însă astăzi avem o oportunitate deosebită pentru că îl avem alături de noi pe unul dintre liderii formației de fotbal FC Bihor Oradea, ca să nu spun liderul, pentru că mai este acolo și Ioan Hora, dar Ioan Filip, fost campion al României, este alături de noi și îl salutăm pe Ioan Filip și îi spunem bună ziua, bun venit pe la noi. Bună ziua, bine v-am găsit și mă bucur să fiu aici. Și eu mă bucur că ești alături de noi și spune-mi, te rog frumos, în acest moment, care este atmosfera voi tocmai ce veniți după un meci cu liderul clasamentului, cedat din punctul meu de vedere foarte nedrept, pentru că ați primit un gol cu o greșeală acolo, știu dacă de portar, dar cum este atmosfera acum la FC Bihor? E ok, suntem bine așa cumva, adică am venit pe două rezultate pozitive, am câștigat 3-0 la Focșani, am făcut cu Craiova, care la fel, o echipă, chiar dacă nu sunt pe locurile de play-off, e o echipă bună, o echipă cu jucători buni, au condiții foarte bune. Și nu știu dacă o greșeală sau așa, că și acolo, până la greșeala portarului s-a spart zidul. Da, exact. Chiar am discutat cu cineva și mi-a spus că probabil că zidul n-a fost așezat foarte bine. S-a spart. Și de obicei când vrei să faci mai mult, a sărit din zid, cumva să nu dea mingea peste el, da. Din săritură s-a întors puțin, a intrat. Asta e din dorința de a face prea mult și câteodată uite că nu ne ajută. Da. Și greșelile în lans cumva, la corner a fost out, exact. Și la corner s-a văzut repede, nu a fost atent, după ce greșeala vine așa în lans și e frustrant, eu chiar am avut atitudine bună așa. Exact, am remarcat. Din punctul meu de vedere a fost unul dintre cele mai bune jocuri ale voastre, cel puțin pe teren propriu, pentru că ați evoluat cu liderul Cixereda, echipă care venea la Oradea cu un singur rezultat de egalitate, restul numai victorii și voi v-ați bătut de la egal cu ei. Da. Că trebuia să... Era egal, trebuia să terneze. Exact. Lumea... Era mulțumită. Și ei, și voi, și toată lumea. Nici ei nu practicaseră un joc extraordinar. Adică doar minge lungă, bătaie, lungă, bătaie. Adică nu... Dar asta nu, pentru că nu i-ați lăsat voi, ca să ne înțelegem. Că unii spun că nici ei n-au nu știu ce față de echipă, dar n-au putut mai mult. Da, și noi chiar cum zici tu, chiar am dominat așa. Am fost echipa care a încercat să joace, care jos, hai să începem de jos, să construim, să pasăm, să facem, să ne creăm ocazii. Cred că ocazii ne-am creat doar a doua repriză cumva. Da. A intrat și Forică, altfel, venit după accidentare. Da. Și le-am simțit lipsa cumva, chiar dacă am câștigat la Focșani și s-a simțit lipsa lui și acum sperăm să-l avem, să mergem la Slatina și... Mergi greu și la Slatina. O echipă dintre primele și acestea în clasament. Da, și știu că am antrenor și aleargă pe băieți, sper să alerge mai mult, să fie obosiți, să nu fie pregătiți. Și asta e o diferență, când faci mai mult, obosești. Corect. Sper să-i obosească, să-i alerge, să nu poată să îmbătă nimic și noi să, nu știu, parcă în deplasare ne merge mai bine. Un pic mai bine. Da, am observat. Dar ce e drept că pe teren propriu aveți meciuri cu echipe mai bine cotate, să spun așa. Pentru că au venit la Oradea doar echipe din prima parte a clasei. Voi ați pierdut pe teren propriu 3 sau 4 jocuri, dar cu echipele de pe primele 3 poziții. Cixereda, locul 1, Reșița, locul 3 și Steaua, locul 2. Deci, practic, aceste echipe ați pierdut. Da, am avut FC Argeș cu buget la fel mare. Da. Am fost cu Craiova, care la fel. Intitelul știm că se bagă și an de an să revină în Liga 1. Da, nu știu, trebuie să mulțumim ligii sau cine ne-a dat meciurile astea acasă. Da. Că am fi vrut și noi să vină Focșani pe la noi, să vină și noi pe la ei să ne chinuim, să-i bate acolo, să-i batem acasă. Da, până la urmă, nu știu cum să zic, tot timpul mi-au plăcut meciurile astea mai tari, mai puternice, mai... Păi tu ai această experiență din Superliga sau Liga 1? Da, așa asta de... Da, vreau să mă bag cu cei mai buni cumva. Nu cred că toți ne dorim lucrul ăsta, să nu să te bagi, să joci cu Real Madrid, să joci cu Barça sau cu City, să vezi cum e cumva, nu știu. Îi simți așa și pe colegii tăi mai tineri că sunt motivați de așa ceva? Da. Au acest cel și ei? Și la meciul ăsta așa am avut și un invitat special acolo la noi, domnul Florin Lascău, parcă. Da, de la judo, cunoscut. Pentru judo, da, și ne-a dat așa, ne-a motivat, și cred că s-a și văzut un pic. A intrat la voi înainte de meci, la asta de vorbă cu voi un pic? Înainte cu o zi, parcă. Da? Deci ne-a dat așa un pic și... L-am văzut la meci, era în tribună acolo. Da, am văzut.
N-am fost parcă, poate trebuie. Dar bine, nu trebuia mai mult din partea lui. Cu siguranță ne-a dat tot ce a avut mai bun și ne-a transmis gânduri așa de război cumva. Este un bun motivator. Da, cu siguranță știe și arată experiență și, nu știu, am înțeles că sunt 5 oameni care luptă cu, nu știu. La acest nivel. Da, adică omul e sus de tot, în sportul mondial. Da, cum a fost, că nu te-am întrebat, a fost gol din teren sau n-a fost gol la acea execuție? Am văzut foarte, adică am văzut că prinsese Rodrigo, zicem noi. Rodrigo prinsese mingea și era acolo pe ea, adică centralul a fost așa, că eram aproape de centralul s-a uitat la poartă, de unde eram nu se vedea că e gol. Da. Doar că până s-a uitat la tușier și tușierul de rapid, da, tușierul. I-ai simțit un pic și pe arbitrii. Adică de-abia aștepta, cred că. Eu sincer mă mir că n-a băgat în careul la faultul lui Ober. Da. Exact. Dar cum a fost că chiar în secunda 31 ați primit un cartonaș galben? Cred că ăsta cred că atunci simți cândva, astăzi e greu. Astăzi e greu. La primul faul vine direct și îți dă cartonaș și zice, aoleu, astăzi. Și uite, până acum nu prea am avut problema asta așa cu arbitraj. Da. Adică am mai avut niște faze controversate la Cureșița cu penalti, ne-a dat în mână, centrala era greu să vadă, doar tușierul se putea băga, dar așa ca per joc, n-am simțit niciodată ce am simțit la meciul ăsta, așa, să fie așa, câte puțin. I-a simțit un pic. Și spectatorii au simțit, că i-am auzit eu din tribună, toată lumea că a simțit un pic că ceva, parcă, acum să zic că a fost în regulă, nu știu, poate e prea mult, dar s-a simțit ceva. Și, nu știu, suporterii, până la urmă ne dau și nouă feeling. Da. Băi, ce face arbitru, că parcă tot invers. Da. Și am înțeles că ați avut și un penalti care nu vi s-a acordat. Da, la Uber. Îi pune barieră, îi pune mare cod. Da. Și tot. Bine, am putea să dăm vina pe arbitraj, așa, că până la urmă noi puteam să evităm lovitura cea liberă. Asta e. Exact. Și nu se mai zice că n-a băgat arbitru în poartă. Acum la noi parcă un pic am împins-o. Da, exact. Plus că n-aveai VAR, adică sistemul de arbitraj video, nu era încă clar 100% și rapid să ridici fanionul. Da, foarte... Nu știu ce să zic, am văzut și poze așa, dar din spate se vede că a intrat, acum știi că vine VAR-ul și spune, Champions League vine și trage linia deasupra, a intrat, n-a intrat. Poate se vede că a intrat, dar poate n-a intrat toată. De tot, cu toată circumferința. Da. Și atunci e discutat. Da, este frustrant pentru că voi ați avut prestații mai slabe decât în meciul acesta și poate ați câștigat un punct sau toate trei, cum a fost cu Argeșul. Când să ne amintim acolo, au avut de ei vreo 5 ocazii, putea fi la fel de bine 5-0 pentru ei și ați câștigat voi cu 1-0, dar acum chiar a jucat, v-ați bătut de la egal la egal, atitudine, determinare și primiți acest gol și pierdeți aia. Aici este frustrare. Da, e frustrant așa și nu vreau să mă mai leg de arbitraj, dar parcă când ești așa, parcă te simți furat, cumva te simți că și-a bătut joc de tine, deci chiar poziționezi că venea să-i dau. Da. Așa, și nu, știind regulile, ai voie, numai, dar cu 30 de ani, cred că cred că era bătut, cred că nu mai pleca din ăla. S-a plecat cu salvare. Da, cum erau vremurile atunci. Da. Dar tu ai mai avut experiențe de acest gen prin Liga 1, nu? Sau am mai avut. Ai mai simțit? Nu știu, ca la meciul ăsta nu știu dacă am avut chiar așa. Serios? Da, nu știu ce să zic. Și pe băieții tăi, pe colegii tăi, cum i-ai simțit? Băieții tăi fiind tu un lider. La fel erau și ei așa și cumva toți aveam aceleași emoții, cumva, bă, că cineva parcă ne-a luat, punctul, cumva, că era 0-0, 100%. Da. Adică ne-a furat cineva un punct, ne-a furat un punct. Care e foarte important pentru voi. Pentru voi, pentru suporter, pentru club, da. Pentru suporter, adică până la urmă au venit un număr foarte mare. Exact. Suntem primi, am văzut. Da. Și supărător și pentru ei să, uite, am venit la meci și iar au pierdut Bihorenii, ia, ce-a făcut Bihorul? Și asta păsesc și eu, ce ați făcut? Cum vi se par suporterii noștri? Sau ție, cum ți se par? Sunt pătimași. Pătimași, asta am remarcat și eu. Când ați câștigat, toată lumea vă felicită, promovarea. Când ați pierdut, retrogradarea, demisia. E un pic așa, că ar trebui poate un pic de echilibru, nu? Da, cu siguranță ar trebui un echilibru. Și asta acum și la noi, la fotbaliști, ar trebui un echilibru. Da. Câștigăm, să fim cumpătați, să nu facem
Exact. Și iar când pierdem să nu facem o remontare, doar că poate și lipsa fotbalului, să zic așa este. Din oraș. De atâta timp. Mai ales Liga 1 deja de 2003, parcă 2004. Da, atunci sezonul acela. E ceva. Da. Lumea nu mai e învățată, adică lumea acum vrea, adică nu acum, ieri. Da. Așa. Dar, nu știu, îmi plac, adică îmi place când vin, când îi simți acolo. Când îi aud, când zic că e Bihor, adică parcă îți dau așa putere, îți dau să alegi, nu mai stândești, că s-o obosi, nu mai, când îi auzi, zici, hai tată, păi, acum că îi mâncăm, îi omorâm, și-s foarte important. Da. La urmă, fără suporteri, n-ar exista fotbal, n-ar exista handbal, basket, eu știu. Până la urmă, pentru ei să face fotbalul. Acum tu ai mai evoluat și la multe alte echipe din țară. Suporterii noștri față de ceilalți cum sunt? Dacă există vreo diferență? Nu cred că există. Nu există, așa? Peste tot Da. Sunt și acum nu poți să compari, nu poți să dau exemplu la Dinamo sau Universitatea Cluj, unde e o istorie, e o galerie formală. E o tradiție al galeriilor acolo. Noi nu avem această cultură a galeriilor, dar e de apreciat și cu aceștia, cei de la Dacica. Avem și la Focșani, au fost peste tot cu noi și la București au fost și la Dumbrăvi. Au creat un nucleu așa frumos, care cântă tot timpul, chiar dacă sunt mai puțini și rețin atmosfera. Să meargă mai mult, să facă un grup, să crească. Să avem și noi o galerie din aceea puternică. La fel cum vrem și noi clubul să crească, să fie tot mai bun, așa cumva și galeria să crească, să fie tot mai puternică, tot mai puternică și să aibă să-și creeze un nume. Simți clubul crește încet, este pe drumul cel bun? Eu zic că da, suntem pe drumul cel bun, suntem acolo acum, așa e, de când ești nou promovat, mai câștigi, mai pierzi, mai te lupți acolo cumva la mijlocul clasamentului, eu zic că poate cu puțină atenție, poate mai sus un pic. Parcă toate meciurile le pierdem la Musteasa. Suntem acolo aveți un meci în care frustrarea a fost foarte așa la cote ridicate, în deplasare la Buftea cu Câmpul Lung, dacă nu mă înșel. Ați condus cu 1-0 și acolo aveați vreo 3-0 la pauză, dacă mai intrau câteva, și s-a întors situația. Am avut acolo 6 minute de blackout, ce se întâmplă. După ce ați fost în controlul situației. Controlați cu autoritate, toată lumea care se uita 3-0 câștigați. Nu ajunseseră la poartă, erau... Chiar la pauză mă întrebam așa, făceam filme, oare cum o să poată să ne dea gol? Și uite. 6 minute... Cum s-a întâmplat? Un pic de relaxare a voastră? În acele momente? Am avut atunci un mesaj, așa, ne-am decis noi cumva să stăm mai jos și să-i prindem pe contraatac Practic i-ați invitat oarecum. Doar că i-am invitat și doar am stat, adică când te retragi într-o zonă, devii deja agresiv, să le vezi mici. Doar te retragi. Și ați fost prea sigur, poate Da, prea sigur și n-ați fost atât de suficient de agresiv și v-au surprins cu... Greșeală de poziționare. Au fost într-adevăr mai multe greșeli în jocul echipei la început. Dar acum, ce am văzut la meciul acesta cu Cixereda, echipa chiar s-a legat. Determinare, v-ați înțeles mai bine și voi între voi? Ce am văzut eu cel puțin. Acum e clar că după atâta timp, atâtea luni, deja sunt câteva luni, când suntem tot împreună zi de zi. E clar că să te cunoști mai bine, să știi unde vrei pasul, unde vrei să ți se paseze, unde centrezi, adică clar. S-au cristalizat relațiile de joc. Se creează așa un fel de nucleu în primul 11, încet? Încet, încet se creează. Uite și, fundași centrale, și cu Jafer, mi se par foarte siguri, mai ales duelurile arene, Pagalie. Da, chiar la meciul acesta cu Cixereda, chiar că poate a fost unul dintre cele mai bune meciuri ale lui, așa-i? Și meciul trecut a jucat bine, și la Focșani au jucat bine și s-au completat. Unul câștigă duelul, unul dublează. Și Jafer așa a intrat, că la început a avut câteva probleme, că au trecut pe acolo prin zona lui atacanții adversi într-o perioadă, dar... Și a revenit și se vede deja că e stăpân pe el, că se simte bine. Încet înseamnă că e o veste bună pentru suporteri care nu mai au răbdare, că observăm. Când mai câștiga și voi intra? Acum, înainte dădeam gol și luam gol. Acum nu mai, sau luăm foarte rar. Rămați foarte rar.
dar nu mai marcăm. Nu mai marcați. Acum nu l-ați avut nici pe Hora o perioadă, că el s-a accidentat. El mai avea o execuție. Asta e, ne ajută, ne scoate un pic Da. din... Chirițoiu a intrat și el, a mai marcat, Bun. tânăr de perspectivă. Da, și bătăios. Acum am avut și cu ăștia, cu ce l-am avut. Aici chiar vorbeam și la pauză, zic, nu mai sta lângă ei că-s mai puternici. Și câteodată trebuie să simți și tu, când e mai puternic, mai fugi. Da. Mai dă la o parte, adică bate la altfel, nu te lua la bătaie. Dacă vine unul de 200 de kg, tu Exact. nu poți. Fugi că e mai greu, e mai mișcă de fi Da. mobil. Și a doua repriză a intrat bine. A fost mai bine, a fost mai altfel. Te ascultă colegii tăi mai tineri acolo, în teren? Ascultă, câteodată să mai facă, nu auzi, dar nu, chiar sunt receptivi așa cu toții, până la urmă vrem să-i ajutăm, de aia suntem aici, și eu și Horică. Da. Cum caracterizezi grupul acesta actual al FC Bihorului în acest moment? Da. Nu știu, că deocamdată nici noi parcă nu ne-am găsit așa identitatea, nu știm ce echipă suntem, de bătaie nu suntem 100%, cred că suntem așa mai, nu știu, fi mai pasatori, cred că asta ar fi, așa să o pasăm mai mult, asta cred că ar fi caracteristica așa noastră, să o pasăm mai mult, dar așa nu știu, un cuvânt e greu să... Da. Cu Hora care revine acum va fi mai bine, zici? Eu așa zic. Mergem la echipa asta, la Slatina. Știu antrenorul că e aleargă, vorbeam și înainte și îi pregătește dacă poți fizic, poți să o duci și tehnic. Da. Asta cred că să poți să... Dar acum și voi fizic stați mai bine de ce am observat. Avem un preparator fizic bun, italian, chiar își face bine treaba așa. A fost remarcat de către colegii mei încă de la început când s-au văzut metodele acestea, dar acum n-am întrebat niciun jucător până acum, pe tine te întreb cum este acest preparator fizic, dar zici că... Da, e ok, e ce trebuie, ce avem nevoie. Adică nu, până la urmă asta e că una să te pregătești și una să te obosești și atunci el cred că face lucrul ăsta așa bine și chiar fără GPS-uri, acum au sosit, adică greunează un pic treaba lui. Să nu știi cât ai alergat, ce ai făcut, cum ai făcut. Și atunci cu un GPS altfel monitorizezi și altfel vezi cât ai alergat. Bun, care e nivelul, Cu aceste GPS-uri vezi în timp real, nu? Da, avem și asta să vedem live și în timpul meciului să vedem. Vezi parametrii. Am observat acum echipele din Liga 1 deja toată lumea cu tablet acolo și văd jucătorul ăsta nu aleargă suficient de mult și apare, nu? Bănuiesc. Da, sau eu știu, poate dacă are pulsul sau are pulsul prea mare sau probleme. Și atunci imediat știu. Nu mai poate. Gata, hai, următorul schimbare, să-i introducem pe cineva proaspăt. Tehnologia ce a evoluat te ajută. Mă gândesc și la Nea Gheșa Lucescu, poate cât era cu nu știu câți ani, că n-avea și avea. Exact. Cred că cel mai bun instrument e ăsta, ochiul. Da. Cred că de însulare, să fii, nu știu, în top 3, nu știu, top 3, poate ca și trofee. Da, cred că primii 3, da. Nu știu trofee. Dacă Guardiola sau careva sau nu. Nu știu, dar și cred că e acolo. Da. Am văzut și eu un clasament. Ioan Filip, cum ai revenit tu la FC Bihor? Să spunem că tu ești născut în 20 mai 1989, pe atunci când, dacă nu mă înșel, în acel... Nu știu dacă nu chiar în acea zi, Steaua București disputa finala Cupei Campionilor Europeni la Barcelona cu AC Milan și pierdea cu 0-4. Mi-amintesc și am ascultat acel meci de radio, eram copil mic la radio. Și la un an, în 20 mai 1990, au loc primele alegeri democratice în România. Așadar, tu te-ai născut aici, ești bihorean, ai jucat la juniorii de la FC Bihor? Nu, n-am jucat la juniori. Nu? Am început, mi-aduc aminte așa, adică jucam de la grădiniță, să zic, mi-aduc aminte cum aveam la școala, nu știu, 1-4 și grădinița era puțin mai sus. Și știu că pauzele fiind așa și știu că mă așteptau cei de la școală că hai să jucăm. La fotbal? Da, hai la fotbal. De la grădiniță fiind? Da. Și mă așteptau și de ca acolo, cumva, în curtea școlii, cam asta e. Mingea te-a tras din prima când ai văzut-o și... Am avut și piciorul rupt și știu că eram în cârșe și hai, dai. Adică nu știu, parcă nu m-a oprit așa
nimic. În cârje, nu nimic, dă cu celălalt picior. Adică nu era... Te-ai îndrăgostit de atunci de mic și ai continuat cu fotbal. Continuam cu fotbalul, doar că, nu știu, n-am fost într-un cadru organizat Da. până la 14 ani. La 14 ani, atunci am fost la Viitorul Ștei, așa era. Da. Asta era domnul Iulian Bala și este primar acum. Da. Ștei? Asta s-a desprins din Mineru sau din Oțelul? Mineru. Din Mineru, știi. Ștei, Viitorul Ștei, juniori, după care la Minerul Ștei, la 16 ani deja. Ei mi se pare că atunci Minerul Ștei era în Liga 3-a și avea o echipă în Liga 5-a. Și atunci noi juniorii mai promițători, așa. Da. Probabil era echipa de Liga 2. Echipa de a doua, echipa a doua, da. Minerul Ștei 2. 1 și cu Minerul Ștei 2 și da. Și pe voi tinerii vă băga la... Da, era o treabă să joci la senior de... Da, era. Și ai început la nivelul cel mai unde... Am început de chiar, deci toate. Le-ai luat toate. Liga 5-a, Liga 4-a, Liga 3-a, Liga 2-a, Liga 1. Și am așa treptat. Contează să faci, nu? Să ai această ascensiune treptată sau... Cred că da. Deși treptată, nu știu, parcă a fost așa, nu știu, un vis așa de venit peste noapte, cumva, calitate. Nu știu, la 14 ani deja nu jucam, la 16 ani eram la Liga 5 și la 21 de ani eram în Champions League și eram... Cu Oțelul. Nu știam ce se întâmplă, adică nu știu dacă... Ai avut o ascensiune foarte rapidă. Da. Adică am avut un an la Liga 5-a, un an la Liga 4-a, un an la Liga 3-a și 2 ani la Liga 2 și până la Oțelul. La Oțel. Da. Pentru că la Oțelul ai ajuns de la FC Bihor. Da. La FC Bihor când ai jucat în perioada 2008-2010? Da. 2008-2010, Liga a doua era FC Bihor. Da. Cum a fost acea primă perioadă? De fapt, de la Ștei ai venit la FC Bihor, nu? Nu, de la Ștei am venit la Lotus Băile Felix. La Lotus Băile Felix. Liga 3, da. Și am promovat cu Lotusul? Lotusul. S-a vândut locul. Și s-a vândut locul, s-a cedat locul, așa se spune, s-a cedat. Da. La Forex Brașov. Exact, da. Și pe noi am rămas și am plecat la FC Bihor. La FC Bihor. Și atunci am început, era Gheorghe Silaghi, era Sisi. Da, Sisi, da. Și că după 4 etape l-au dat afară, că nu știu, probabil cea poliție mai veche, nu știu. Da. Dar știu că cu el am jucat, el m-a debutat la Liga 2, la CFR Timișoara, am făcut 0-0. Mi-a dat Alin Minteoan, parcă era la CFR Timișoara. Cred că da, și mi-a dat să nu miște, să stai după el, să vezi că de la poartă bine, că e bun, că e nu știu. Și am 0-0, cumva. Da. Tu tot timpul ai jucat mijlocaș aici la închidere, defensiv, cumva? Da. Ăsta a fost postul care te-a definit pe tine. Da, și fundaș central. Și fundaș central ai jucat, da? Deci, practic, acum, dacă ar fi o problemă de avarie de fundaș central, ești o soluție. Da. În caz de... Că așa, când vine vârsta, cumva, cred că tot mai jos. Nu, dar îți place și gol, ai șut bun. Da. Am dat 2 ori în pare, dar sper să trebuia să fie bară gol, să intereseze. Da. A fost o perioadă frumoasă, așa. La Oradea atunci, ai 2 ani? Și eu am porniserăm prost cu Sisi. Da. Și făcuse schimbare de antrenor, el plecase, rămăsese secundul Neazoli, Victor. Da. Fodor. Da. Și am început. Victor, am bătut acasă pe Minerul pe, au condus 1-0, mă gândeam, nu putem nimic. Și am întors 4-1 și am început atunci, numai victorie, mai egal, victorie, mai pe. Și am ajuns în Neamă și mi-aduc aminte că eram pe locul 2, mi se pare. Da. Și pe locul 1 era Unirea Alba Iulian. Da, sau Apulum Alba Iulian, cum se numea, nu mai știu, Apulum, parcă. Și știu că am avut, și eram pe locul 2, pe primul loc, au și promovat atunci. Atunci, da. Și aveam, mi-aduc aminte cu Neazoli, făceam cantonamentul la stâna de vale și făceam abdomene și ne zic, și strigam toți, promovare, era, a fost așa și cantonamentul a fost, și am început primul meci, jucăm cu ei, batem 1-0, se gata, ce să Gata, sunteți favoriți acolo. Da. Și după care am început, nu știu ce să zic, conduceam 1-0, pierdeam 2-1. Nu știu ce să... În deplasare, ca acasă, că am câștigat. Și, da, am fost atunci vreo 7 rezultate. Negative? Da. Conduceam 1-0, pierdeam 2-1. Conduceam 1-0, pierdeam 2-1. Cine îți mai aminti? Ce colegi aveai atunci în perioadă? Câțiva, dacă poți să... Aveam, de la Bistrița aveam foarte mulți. Bucur Cătălin, Florin Țircă, Da. Răzvan Radu,
aveam Dumitru Muscă, era și Muscle, da. lipitor, Exact. ăștia au rădenii, diamantă și brilliant. Lucaș Lucaci, da. Erau speranțele Da, orului. Călin Fildan, portarul. da. Ce mai, mama poate. Mai ții legătura cu ei? Da, așa, cu, dacă ne mai întâlnim prin oraș, mai vorbim așa. Și al doilea an a venit Zeno. Zeno, da. Ce făcut. Briliant. L-am avut și pe Zeno în podcast. Se lipea mingea de el, incredibil. Ne alergam și eu dădeam lui și el... Ce mișcări așa avea, ce fotbalist. Da, și el și-a amintit cu plăcere acea perioadă. Cristi Luca, de acolo de la Da, Ștei. Cristian Luca, da, de la Ștei, da, atacant. Căpățân, ce paulă. Ce Mai era- Iambol. Marius Luca era la Steaua atunci, atacant. Că mai era Luca, Cristian Luca, noi și Marius, da, mai era, da. Bun, și apoi ai ajuns la Oțelul Galați Da. în 2010, nu? 2010. 2010. 2010 erau două etape trecute deja. Din începerea campionatului. A fost așa, vorbeam cu domnul Ghilea, vorbeam și Încă nu s-a încheiat perioada de transferuri. iată și înceam ce fac, cum să plec, unde să stau. La Oradea erau probleme cu bani, erau... Știu că după aceea mi se pare a venit domnul Vizer. Da, Ulterior. s-a promovat și până s-a desfințat, mi se pare, Da. s-a intrat în faliment ceva de genul. Nu, încă nu a intrat în faliment în 2010. Nu, în 2000, după ce În s-a 2016 a intrat în faliment, dar au fost într-adevăr câteva probleme de acestea cu insolvențe, cu anumite chestiuni. Da. Da, erau atunci probleme cu banii. Da, dar a venit ulterior domnul Vizer și a făcut acea echipă cu Liberty și cu tineri aceia care iară n-au putut promova din cauza licențierii. Da. Deși și-au asigurat locul. Da. Gheorghe Ghis, mi se pare că el era antrenor. Noi la centru. Da, Gheorghe Ghis, da, el era cu tinerii, cu Florian, cu Sorian și cu cei care erau acolo, Coroian, exact. Știu, cumva m-am antrenat cu ei și până am plecat la Galați, spunea, așa, spunea că o să merg la echipă pe primul loc. Și știu că era Brașov atunci, că începuse cu 6 puncte, era Oțelul și cred că era Rapid sau Steaua, ceva de genul. Și făceam eu capul, așa, și de Steaua. La Steaua, nu? S-ar putea la ei Oțelul, că Oțelul fiind în relații cu Neion, cu Lăbar. Da, exact. A fost cu Neion. Da. Vreau să-i și mulțumesc cumva pe calea asta lui Neion. El te-a dus acolo. Da. Și știu că, nu știu, pe urmă am aflat de fapt că fusesem în probe. Că el mergea acolo, semnez, stai acolo, știi? Și după am aflat că de fapt eram o săptămână în probe și mi-a zis Dorinel și Dorinel era și atunci. Da, că el a câștigat titlul. Că în acel an ați câștigat titlul cu Oțelul, imediat. Un salt foarte mare pentru tine, de la Liga 2, direct la echipa care urma să devină campion în acel sezon. Și cum a fost acolo acel prim sezon la Oțel? am început greu, mai ales am ajuns după 2 etape, aveam deja pe mijlocaș central era Ionuț Neagu, era la lodul de tineret, adică bun, foarte bun, cu Gabi Giurgiu, care era sportiv la Cluj. Da. Și ajungând și târziu la echipă, era greu să mă impun imediat, dar așa, ușor, mă antrenam cu echipa mare când era de jocuri sau așa, dacă nu, de obicei n-am prins lotul niciodată, până când am și jucat. Adică niciodată nu m-am luat în lot și când 5 noiembrie sau 5 noiembrie, murise Adrian Păunescu la Craiova. Și mi-am aminte că venise lunea la mine și îmi zice, Dornel, vezi că vineri vă cu tine, 100%. Și am zis, eram deja așa, și zicea lui ăsta lui Ceaba Bordei, Da. Zic, ce-o beut ce mi-a zis că 100% mă bag de vine. Lasă, te bagă, mă, ți-a așa era, poate te ia în lot. Nu mai fusese niciodată în lot. Am înțeles, da. Deci era așa pentru mine. Da. Și vine marți, vine, cum e? Și sunt bine, nici să nu știu, da. Și ce vezi că vine 85% jos. Au scăzut procentele, zic, e groază. Au scăzut procentele. Și nu, m-am chemat, așa, am și peripeția atunci. Joi am ajuns, joi am ajuns la Craiova și Ciobi, nașul lui fiind din Craiova, hai, Ioane, merge la plimbare, merge.
Cine sună secundul? Băi, Ciubi, unde sunteți, mă? Toată lumea e la hotel, numai voi doi nu sunteți. Și am zis, Ciubi, am prins și odată lot acum. Mai nenorocit. Sunt gata, ce să mai dai seama, nu mai. Na, eram așa. Mai ales cu Dorinel, care era exigent. De fiere. Da. Observăm și acum. Dar bine, plimbarea era cu toată echipa, dar că noi am stat puțin mai mult, Da. 10 minute. Da. Nu că a fost mai mult. A fost un pic mai retras, să zicem. Am ajuns la hotel, în recepție era secundul, nea Bala. Eram Balaur. Da. Băi, Ciui, pe ce faceți, mă, unde umblați, mă, pe unde ați fost? Nea Bala, să știți că Filip a venit cu mine, că lasă-mă, și dacă tu îi spui să se arunce după bloc, eu să arunc, îi tâmpit și... Băi, Nea Bala, argem în cameră, sună telefonul. Filip, du-te la Dorinel. Băi, Ciui, ce ai făcut? Nenorocitule, ce să fac? Cred că îmi spune asta, că nu mă mai am mâine în loc, m-a adus până aici. Și am ajuns la Dorinel. Nu avea nicio treabă, nu știa nimic. Nu știa de... Nimic. Și ce faci, copile, cum ești bine? Na, să știi că am încredere în tine, te-ai pregătit pregătirea de 3 luni cu noi, știi că orice responsabilitate, nu știu, să nu ai presiune, să nu ai... Eu sunt așa, tu fă treaba ta și eu am încredere în tine. Super. Și am jucat cu la Craiova, am murise, Doamne iartă-l, Adrian Păunescu, Da. stadionul plin, Da. 25.000 de oameni. A fost și ultimul, nu știu dacă n-a fost și ultimul meci atunci pe stadion. S-ar putea, nu știu, nu mai amintesc. Pe cel vechi zici. Pe cel vechi, da. Nu știu, nu mai știu. Ba, cred că da. S-ar putea. Deci a fost stadionul plin, a fost neapiții antrenori, frații Costea, Doel, Da. Repeliță, Da. Găman, Silviu Loc Junior. Echipa e bună. Bună, rău de tot. Am câștigat 1-0. Ce loghi erau ei în clasament? De acolo sus erau. Sus erau. Sus, da. Am Și voi ce loghi erați? Noi eram primul loc. Primul loc, da. Câștigat 1-0 și am luat și nota 7, mi se pare, la debut. Adică Și ai jucat tot meciul? da. Super. În primele două pase am primit minge în laterala de părinte, așa am vrut să avea să duceam o pasă și ziceam, ce să fac eu acum? Și am dat-o în aur. Așa am zis, bă, mă complic sau oare? Acesta a fost primul contact? Primul contact, da. Am mai greșit încă una și aia a fost gata, până n-am greșit. Adică a fost emoții. Până ți-ai scăpat de emoții, da. Da. Te-ai concentrat și da, contează foarte mult. Și ce a zis antrenorul după acel joc? Da. Ce ți-a zis? Felicitări, bravo, felicitări. Pe urmă n-am fost în lotiară. Da. A revenit vreun jucător din... Da, fusese suspendat Gabi George. Probabil, da. Dar pe urmă iar am început. Pentru că ai promis deja ai promis în acel meci de la Craiova, echipa a câștigat cu tine și deja erai promițător, era o amenințare pentru ceilalți. Da, și pe urmă s-a schimbat sistemul și am jucat tot serios cu Gabi George și cu Iaros Neagu. Da. Și ați câștigat campionatul? Ce a însemnat? Erau momente deosebite. Și pentru ei, mă rog, din Galați, dar pentru toată lumea de care ați fost. Veneam de la Liga și nu eram singur. Liviu Antal la fel vesel. Exact. Mureș la fel, care era tot Liga a doua. Și Liviu Antal a crescut aici la LPS, Liceul cu Program Sportiv Bihor. Da. El din Sălaș, dacă nu mă înșel. Da, și Mleu. Și Mleu, da. Făcuse un mix așa bun, cu jucători cu experiență, cu jucători tineri, promisători, care atunci noi aveam 21 de ani, adică era regula. Da. Aveam 4-5 jucători under 21 în teren și nu eram forțați, nu eram referitor la regula. La regula actuală, da. În Liga 1. Da. Adică a fost, pentru oraș a fost nebunie, a fost, nu știu, am câștigat, veneau așa puhuri de oameni pe teren, nu mai înțelegeai nimic. Unde sunt? Trebuia să te legi de cineva pe care îl cunoșteai, că nu mai știai ce se întâmplă. Dar a fost... Așa a fost, dacă nu mă înșel, și când a promovat FC Bihor după Oțelul Galați. După, apropo de Oțel. Cu baraj. Cu barajul, da. Baraj cu Bogdan. Vrăjitoarea, că n-a fost eroul. Da. Ai fost cumva la... Nu, n-ai fost. Am fost pe urma, trebuia să intru în direct la radio, erau telefoane mobile atunci la început și nu puteau să mă contacteze cei de la radio ca să intru să transmit ce s-a întâmplat așa, vreo 20 de minute, pentru că toată lumea care avea telefon vorbea la telefon în acel moment, probabil să se ferește de bucurie, și efectiv era ocupată rețeaua, pentru că așa era în perioada respectivă. Și a fost o nebunie într-adevăr. Cam așa că a fost și la Galați. Da. Bucuria asta am stat și la Ucluj când am promovat, la fel.
E frumos, e... Dar Champions League-ul? Voi, dacă nu mă înșel, ați jucat direct în grupe atunci. Da, V-ați calificat direct în grup. Muncise Steaua pentru voi, ca să acumulați puncte, Orziceniu, da, și voi direct în grupă. Nu știu dacă ne calificam, dacă era să trecem. Da. Da, deci, Dar în grupă n-ați avut o figură frumoasă. Sau Urziceni a făcut 10 puncte, sau 9 puncte, 10 puncte. Sau, da. Record Și cu Liverpool, dacă nu mă înșel, au jucat ei. Noi n-am reușit să facem niciun punct. Niciun punct n-ați făcut. Mi-a lipsit și puțin norocul, așa să zic. Am început primul meci la bază, 1-0 pentru ei, am egalat 1-1 și luăm gol în minutul 80 ceva și o diagonală din partea stânga lor, stânga noastră și fundașul nostru stânga iese la offside, chiar a avut viteză prea bună, cred că mai bine nu-l ajungea și l-ajunge și face penalti și asta e 2-1, da. Care jucăm acasă cu Benfica. Cred că ei au fost și mai puternici. Da. Era Salfiola, Pablo Aimar. Echipă cu nume la nivel internațional și cu tradiție deosebită. Axel Witsel, Javi Martinez, îl cumpărase Manchester City atunci când veniseră arabii cu milioane. Da. Jucători top. Da. Cum i-a simțit în teren? Puternici, nu știu, cred că ne-au rupt, cred că a fost mai bun decât Manchester atunci. Deci ne-au bătut 1-0, dar la fel, cumva, nu știu, nu era drept. Am avut 90 ceva, avem noi un corner, bulbeală prin care o rămâne mingea la fundașul central și trece milimetri pe lângă bordă. Puteam să dăm gol, 1-1. Da. Se putea. Da, exact, sigur. Da, nu știu, meritam și era nemeritat. Da, uite cum și alții au puțin noroc. Cu puțin noroc, cum Cixere, da. Și asta zice, cu puțin noroc, avem nevoie de mult noroc. Exact. Da. Și cu cine ați mai fost în grupă? Cu Manchester United. Păi numai echipe ați prins. Trevin, Vidic, Roni, Nani. A fost nebunie când a jucat Manchester la Galați. Da, asta a fost. Nu, că n-a jucat a jucat la București pe Ghencea sau pe Național? Pe Național Arena. Da, a fost păcat așa, dacă jucai la Galați, dacă aveai stadion de 200.000. Clar, tot orașul și împrejurimile și județele limitrofe. Da. Alt nivel așa, parcă vedeau mai repede decât noi, plus pasele mai calitativ, mai tare, mai... Cu ce ați rămas după acele meciuri de Champions League? Voi v-ați încărcat cu ceva ca jucători? Experiența asta așa și poate dorința asta de a mai ajunge încă o dată acolo. Am mai reușit. N-ați mai reușit. Următorul sezon ce s-a întâmplat? Am dat pe locul 6. Pe locul 6. Pe locul 6. S-au întărit celelalte echipe contra candidatele. Și nu știu, cred eu că atunci când ești campion, imediat toată lumea te hopa. Exact. Hai să vedem. Da. Chiar la modul cât se poate de serios. La retrogradare să arăt de mijlocul clasamentului. Jucăm cu campioni. Hai să-i batem. Să arătăm că noi suntem mai buni decât ei. Da. Asta cred că să fie mentalitatea. Da. Bine, asta și mentalitatea la fiecare meci. Că din păcate a fost o perioadă deosebită la Oțelul, dar acolo oricum tu ai plecat în 2 ani, dacă nu mă înșel, de la Galați, dar ei s-au dus foarte în jos și până la un moment dat chiar la desfințare și ei, dacă nu mă înșel. Da. Și sau faliment și ei. Se duse clubul Marius Dan, luase atunci alegerile, devenise primar și duse clubul lui Adamescu, Pastra Asigurări. Da. Altfel, am înțeles că au asigurat și câinele la asta. Aoleu. Și de aici a pornit practic. Aici cred că s-a făcut așa o... Totuși a jucat 4 ani la Oțelul. Așa de aici Wikipedia, din 2010 până în 2014. Da. Și când te-ai dus la Petrolul. Da. La Petrolul, la fel, jucător și la Petrolul. Am 12 ani din mult, 2 săptămâni. Ai fost coleg cu el, da? Da. Plecase, era Răzvan Lucescu, antrenor, plecase și el după 2 săptămâni și atunci venise Nea Gigi Mulțescu, Dumnezeu să-l ierte, am murit acum. Da, cum îl caracterizezi pe Gigi Mulțescu ca antrenor? Toată lumea vorbește foarte, sau cel puțin a vorbit. Foarte ofensiv, adică nu accepta să joci în spate, nu în față. Tot în față. La luptă. Nu știu ce-o ieși, ce... Și e mai bine așa? Ce avea nar, așa, simțea. Deci am făcut niște schimbări, mi-aduc aminte așa asta amuzant, așa cumva cu Laurențiu Marinescu, când venise Nea Gigi, le-ai pus, hai Marine, wow, fiul meu, viața mea, că tu ești, că aoleu, că
Eu l-am debutat pe Marin, că vai, că... Aha. Și jucam la Chiaj, da? Și minutul 30 Marin, deci activ, nu așa, deci era cel mai activ. Cel mai activ. Minutul 30, schimbare, intră Victor așa Stafei, Ai. Marin, hai afară. Intră Victor acum, 2 goluri, bate în 3. Ce să-i zici? Da, nu. Și următorul mes se duce Marina mea la aici. Adică am 32 de ani, mai am 18 ani și mă scoți în minutul 30. Păi ce faci? Bate pe mine, niște copii la mine. Ce faci? Am și eu un nume, nu? Da, mane, da. Următorul meci l-am scos la pauză, nu l-am mai scos în minutul 30. L-am lăsat până la pauză. Dar nu, și Nea Gigi așa avea schimbat. Nu știu dacă vă aduceți aminte că pe ăsta, pe Radunovici. Da. La Astra scosese minutul 5, minutul 10. Jura Serios, nu mai aveam. Da. Și îl recurau. Mișco. Da. Îl rupeam în două pe... Radunovici, care la ce nivel a ajuns acum? Da. Extraordinar. Cred că e unul dintre cei mai buni de la FCSB în momentul de față. Stă. Fundația, cred că e cel mai bun din țară. Da, din țară, clar. Din campionat, da. Dar și la FCSB e o piesă de bază. Când e în teren, se simte mare diferență. Da, și Nea Gigi l-a scos în 10. Da. Adică avea, nu știu, avea așa și asta era că cine intra, făcea diferența. Badă dea gol, badă dea pas de gol, badă întorcea. Adică tot timpul făcea... aducea, Da, avea, inspirația aia care, da. vedea, nu știu, mergea pe stele, pe astre, că Astra, nu știu ce. Da. Deci avea, deci, a avut multe rezultate pozitive și când era nevoie de el, era acolo. Era acolo și te ajuta pe Petrolul, a salvat de nu știu, pe Astra, a salvat pe Dinamo, la fel. Discuta cu voi, adică pentru moral, cumva vă lua deoparte? Nu știu ce să zic, nu știu, avea dâns așa ceva, îți lua, eu știu, orice fel de responsabilitate, presiune, așa, nu, l-am dat-o la mine. Da. Ceva de genul, asta o iau eu, dați-mi mie. Da. Și voi jucați așa, mai liber, mai liber, era mai libertin, mai pofeng. Contează foarte mult la un antrenor acest lucru, nu? Așa dădeam, l-am prins la Petrolul și aveam și suporteri și așa, aveai nevoie de fotbal ofensiv. Exact. Și aveam un singur meci pierduseră. Ne bătuse Steaua 3-2 acasă, dar trebuia să-i batem noi vreo 6-7-3. Prin multe ocazii, multe rău de tot. Eu aveam foarte multe ocazii. Da, aveam. Și am pierdut un singur meci din 13 meciuri. Doar primul l-am pierdut. Și restul victorii, egal, victorii. Deci perioadă foarte bună și la Petrol. Da. Și ai ajuns la Viitorul Constanța, la Gică Hagi. Da. În 2015. Mi se pare prima perioadă bună a lui Viitorul. Atunci era în expansiune și ei. Am avut atunci, cred că ne-a lipsit atunci să devenim poate campioni, că următorul an devin ei campioni. Da, numai că tu pleci în Ungaria. Da. Ne-a lipsit ceva, nu știu ce, tot timpul a fost acțiat Astra cam atunci. Eram tot timpul în spatele Astra, când se împiedica Astra, noi n-aveam ăla de a trece atunci peste. N-am avut declicul ăla să trecem peste, să fim noi primii, să ne urmărească ei. Cu Hagi cum a fost relația? Mi-a plăcut și am venit de la Petrol atunci, desiar puternic, cu Teixeira, Geraldo Alves, Pesania, exact. Ăsta Albina, care la Petrol a fost rău de tot. Da. Făcea duble pe călcâie, așa ținea picioare și făcea duble monstruos. Și am ajuns la Viitor și am zis, ce mai poate să mă învețe ăsta acum, n-are ce să... Și cu tineri pe lângă tine? Și mi-am dat seama că nu știu nimic despre fotbal și am zis, mamă. Te-a impresionat Hagi, da? Și antrenamente cu mingea, nu știu, eram obișnuit tot timpul, pregătirea fizică, alergat, nu. Minge. Și ajungeam acasă și mergeai Punea foarte mult accent pe jocul cu mingea, de posesie. Sese și foarte mulți jucători, că experiență, eram echipă nouă. Știu când ne rugam de el în cantonament, Slovenia oare? Cred că în Slovenia. La mister, o miuță, când facem și noi o miuță? Nu. Da, posesie. Ce faci? Jucam defensiv. Ai minge, te retragi. Pe mingea, că aveai mingea, împingi. Aveai și știai tot ce ai de făcut. Dacă am văzut bine, într-adevăr, jocul celor de la Viitorul sau mai nou Farul, într-adevăr e foarte mult pe posesie. Nu reușesc cu toate echipele, dar cel mai mult, marea majoritate a meciurilor de Liga 1
e pe posesie, într-adevăr, chiar dacă sunt tineri. Da, ne-a găsit atunci, nu știu, ne-a găsit, aveam la mijloc, eram eu cu Vlad Achim și cu Vlad Achim, da. Paganovici, eram așa un trio, cumva. Mai intra și Răzvan Marin, care era tânăr, dar bun, se vedea de atunci. Și de atunci îl simțeați. Personalitate, avea Nedelcu, la fel. Era... Nedelcu, din păcate, n-am mai avut acea ascensiune de care ne-am fi așteptat. Răzvan, era și Ianis Agi, la fel atunci, era... L-ai prins un pic și pe Ianis? Un pic atunci pot să zic că am fost, era tânăr, avea 16 ani. Da. La 8. Na, mai am cumva și pentru el de multe ori. Aveam Florin Cernat, care... Florin Cernat. Un fel de Hagi 2, așa. Da. Și ai ajuns la Debrecen, pleci de la Viitorul după un sezon. Da. În 2016 ajungi la Debrecen. Debrecen era de asemenea pe val, dacă nu mă înșel. Că a avut o perioadă Debrecen când a câștigat campionatul, a jucat în cupele europene. Înainte cu un an, mi se pare că eu am câștigat campionatul în 2014. Da. 2014, mi se pare. Atunci erau și așa în tranziție, vezi. Erau portughez, Leonel Pontes, care avusese grijă de Cristiano la Sporting. El era mentorul lui și chiar și scrie și în cartea lui Ronaldo despre el și eram așa, la fel. Și era același stil ca și la Viitorul. Să deschidem, doar că nu știu, aveam jucători maghiari, erau așa, nu prea ai băga în seamă antrenorul. Pe jucătorii maghiari? Da. Fiind străini, eram și mulți străini, aveam vreo 12 sârbi. Lucra mai mult cu jucătorii străini? Neapărat că pe cei maghiari, cumva zicea, nu prea îi certa cumva să zic mai tot. Adică nu prea îi băga în seamă. Și știu că la un moment dat când l-au schimbat și a venit ceva legenda clubului Debrecen, Andras Herceg. Și a venit el și i-am văzut pe toți schimbați așa, toți erau, parcă ardea ceva, parcă le lua casa în foc și zic, ce cu voi, zic, ce se întâmplă? Zic, acum zic, sunteți așa și când a fost ăla, parcă nu era. Și păi ăla nu ne băga în seamă. Păi și ok, și acum nu băga în seamă. Noi arătați și noi suntem aici. Corect, dacă nu-și pune în seamă. Exact. Asta am văzut așa, dar era la 60 km, eram ca și acasă, când veni condiții senzaționale. În Ungaria tot timpul au fost condiții bune. Au ce bază au la Debrecen, au stadion nou, dar pe lângă stadion au bază, au 15 terenuri, că sunt mult, da. Sunt top rău. Și ai rămas 2 ani acolo, până în 2018, 2 ani și jumătate. Până la sfârșitul lui 2018? Da. Și ajungi la Dinamo. Vii direct la Dinamo, nu? Da. Direct la Dinamo. Cum a fost venirea ta la Dinamo? Păi, cu Neamircea Rednic. L-avusesem la Petrolul, colaborasem bine cu el. Eu zic că l-am ajutat. Jucam fundaș central, el mă băga. Cu el am jucat fundaș central foarte mult timp. Cu Geraldo Alves, îmi zicea Geraldo, eu sar la duelul, tu doar culegi mingea și era foarte ușor. Da, cu Geraldo. Da, am 24 de ani, el avea, nu știu, experiență și mă ajuta, adică era foarte ușor de jucat. Și la Dinamo cu Neamircea. Cu Rednic, da. Am avut 6 luni cu el, după urmă a plecat. Ne-am luptat să intrăm în play-off. Și că ne-a bătut Botoșani acasă. Trebuia să câștigăm 5 din 5. Aveam 5 meciuri și trebuia să câștigăm 5 din 5. Și a primit meci acasă pe Poliaș 4-0 sau 3-0. Ne-am dus la Sepsi, nu era greu să câștigăm, am câștigat 1-0. Da. Și am venit cu Botoșani acasă și am început 1-0 pentru noi. Și am zis, gata, omorâm. Aveam nevoie de 5 din 5 cu calcule, că ea să piardă, ea să facă, ea să nu știu ce. Și exact așa și calculele, că noi n-am fost în stare să... Frustrant. Da, și am avut 1-0 cu Botoșanu și am zis, gata, n-avem 100% îl facem. Și ne-am avut 2 greșeli. Da. Și în 2020 vii la Cluj. Da. Atunci când eram cu pandemia, dacă nu mă înșel. Da. La perioada aceea mai nasoală, să zicem așa. Și la Cluj rămâi un sezon, după care ajungi la Media și iar te întorci la Cluj, 2022-2023. Acei ani, 2020-2023, perioada aceasta de pandemie, cum a fost în pandemie? A fost nasoală, fără suporte. Fără suporte, da. Stadion mare, gol. Da.
A fost greu. Mie nu mi-a fost foarte greu și poate deja nici n-am reușit să promovăm, chiar dacă am fost echipă bună. Da. Abitam. Erați în Liga 2 atunci, da. Abitamaș, Luchin, Vâdcă, care Da. tot așa, de-al nostru, să zic Dar al nostru, că a fost pe aici. pe aici. Laurențiu Rus, Andrei Mureșan, adică aveam echipă bună, rău de tot și a fost și atunci cu COVID-ul, au fost ceva, s-au mai făcut, trebuia să vină farul la noi, au zis că nu mai vin, că am avut noi primul COVID. Mi-amintesc. Puncte, Mi-amintesc, da. avem 3 puncte acolo, și nu mai fost s-a retras din campionat Turist Târgu Mălgurele. Exact. Ne-au luat 6 puncte, cu 6 puncte eram în primul loc. Atunci a fost atât de strâns campionatul, că noi cu Petrolul, care eram cumva, aveam șanse să luptăm, să promovăm, n-am prins play-off. Deci a fost foarte strâns. Aia a fost bătălie puternică. 6 puncte era foarte strâns. 6 puncte eram în primul loc și n-am prins play-off-ul. Și tu totuși pleci la media și în Liga 1, dacă nu mă știu. Liga 1, da. Am fost la media și am început bine atunci și am bătut 1-0, până am dat gol cu Margeșul, tot la omul meciului, da. Adică am avut așa un sezon bun iar de Liga 1, pe care la media și au început Problemele. Până atunci media și a fost o echipă chiar bună, foarte bună și stabilă. Da. Până în acel moment și da, ani buni, când Mediașul au jucat și în cupele europene. Și nu se aștepta nimeni să, nu știu, aveam colegi care zicea, băi, eu sunt aici de 8 ani, sunt aici de 9 ani, târziu, dar tot timpul, s-au dat. Și n-am mai, știu, mi-am candidat 14 februarie, în loc să petrec timpul cu soția acasă, de ziua îndrăgostiților, am petrecut-o la stadion cu colegii, că era ultima zi de transferuri și știam că clubul nu mai avea resurse și dacă stăm acolo nu o să mai luăm niciun ban la sfârșitul, până în vară, până în sfârșitul campionatului și o să ne depuncteze în continuare. Adică noi chiar dacă am fi câștigat, ei ne luau puncte săptămâna următoare, că veneau litigiile peste ei. Da. Voi, rugați-ne să plecăm, că nu mai are rost să stăm. Adică ce face? Ok, noi murim, dar nu e o moarte onorabilă, să zic. Adică noi știm că murim, oricum murim. Da. Să plecăm. Să plecăm, corect. Oricum murim. Adică nu e, nu știu cum să zic. Da. Că capitanul se scufundă cu barca. Da. Nu știu, asta nu era regulă, da. acolo. Și până la urmă ai ajuns totuși la Cluj din nou. Când Clujul promovase, s-au promovat. Atunci promovam. Atunci sezonul de promovare. Eu merg în iarnă la Cluj. Și în vară promovați. Barajul cu Dinamo. Ai pus umărul cum ar veni la promovarea echipei. M-am întors cumva cu mai mult entuziasm, să zic așa, față de primul an. Nu era pan, erau și suporteri pe care eu în primul an nu prea-i văzuse. Știam că sunt suporteri frumoși. Da, fac treabă deosebită. Cred că sunt cei mai frumoși din țară. Da, sunt frumoși și cântă continuă, da. Știu că am comentat destule meciuri pe radio la Cluj, atât cu Cluj cât și CFR, dar într-adevăr e o atmosferă deosebită pe Cluj Arena, la jocurile celor de acasă. Și promovarea aia a fost ceva, cred că cel mai frumos așa. Am promovat la Dinamo și am la barajul cu Dinamo, deci era o atmosferă așa apăsătoare. Deci mă uitam, era stadionul plin, Ștefan cel Mare era plin, chiar n-aveai ce să... Fur. Și mă uitam așa în jur și trăgeam tot. Tot trăgeam să vină aer și nu venea și zic, băi, de unde? Da. Nici voi n-aveți aer. Nu era aer. Deci, din cauza presiune. Era așa, se simțea, era ceva în aer. Așa. Nu știu dacă simțeau și cei de la Dinamo lucrul ăsta, nu se simțea. Și când am dat gol, a dat Tescan, a dat gol. Nu știu dacă am să dea centrare sau știu, dar a dat gol, asta e important. Parcă v-ați descătușat un pic, a fost un pic așa. S-a dat 1-1 și am vrut să mergem la vestiare. În vestiare erau gaze lacrimogen. Am ieșit din aia afară. Și ne-am bucurat. Suporteri. Înfrățite cele două galerii. Înfrățite, da. Mi-aduc aminte, referitor la asta, că eram în Cluj, câștigaseră în primul meci 2-0 și ne întâlneam cu oamenii prin oraș și spuneau acum dați meciul, nu? Dați meciul acum. Da, că noi ne-am chinuit să câștigăm. Îți dai seama. Și acum îți dai seama, da. Deși cred că dacă ne dădeau 2-1, cred că pierdeam. Cred că nu reușea să le
Era diferent. Și e diferență de nivel, Liga 2, Liga 1 e... Dar uite, într-adevăr, grea acea promovare, dar uite unde a ajuns Clujul în acest moment. Au stabilitate, au un președinte bun care nu știu, face lucrurile cum trebuie, nu promite mai mult decât are și asta cred că e cheia succesului. Sunt multe echipe și prin Liga 1 acum care la fel promit salarii de nu știu, Da. 10.000 și ei au buget toate de să dea 4.000, 5.000, 6.000 Da. și atunci nu ai... Până la urmă jucătorul dacă nu-i plătit nu poate să-ți dea randament. Nu poate să-ți dea randament. În 2024, adică în iarnă. Da. Dar când ai fost la Cluj, n-ai fost cumva ofertat și de FC Bihor? Când Bihorul se lupta la promovare? Ba da. Atunci am plecat la Botoșani. Și ai plecat la Botoșani. Da. Dar te-a căutat și Bihor, așa? Da. Ai ales încă să mai joci în Liga 1, că erai Botoșani. Am ales-o și așa, Liga 1, dar am ales cumva și prin prisma faptului că era... Să nu vii direct în Liga 3, corect? Da. Prea mult, prea în jos, da. Nu știu, poate, că nu știu dacă probabil tot se promova Da. asta, doar că era un șoc, așa zic eu, corect, da. pentru colegi, pentru Da. venit ăsta, ne scoate ăsta, gata. Da, și asta. Mai trebuie să jucăm, da, a venit Da. ăsta de la Liga 1. Da. Și nu cred că îi dă un șoc bun și asta a fost discuția. Nu-i momentul acum. Și asta a fost în vara trecută sau când a fost? În iarnă. În iarnă. Aha. La Botoșani. Da, în iarnă, da. Înainte de returul, Da. partea a doua. Mhm. Și la Botoșani, să vorbim un pic și de Botoșani, după care revenim la Bihor. La Botoșani, greu, foarte greu. Greu, cu probleme, erați pe ultimul loc, într-o perioadă. Pe o perioadă. A fost aproape Tot timpul. Păi a fost din iarnă din vară până în iarnă. Ei au câștigat un singur meci. Da. 21 de etape au câștigat un singur Exact. meci. Adică e foarte greu. Da, și Ai mers tu și au mai mers alții, ați pus o mână de ajutor acolo. Miron, Cluj, venise Bogdan Andone antrenor, Marius Schuller secund, preparator italian Massimo, senzațional. Dar uite, preparatori italieni. Da, e foarte bun. Și cu ei am avut speranțe așa de la început, ne-am pregătit, nici prea am avut timp de pregătire, 2 săptămâni deja începeam, eram 100%, și jucam primul meci acasă cu CFR Cluj. Greu, e groasă. Și ce meciuri aveam. Da. Și am început bine. Dar pe ce ați încurcat? Adică Botoșani a încurcat de multe ori. Da. Și asta nu vedeam și zicea istoria. Păi ce felul, păi nu ne-a bătut niciodată. Exact. Și uite că am bătut 1-0. Tot pe ultimul loc erau. Da, că erau punctele diferențe. Dar ați avut o revenire spectaculoasă. Să te salvezi de la... Nu știu, au fost multe puncte. Da. Și asta aveam pe Sapalin Șeroni, care și el a fost pe aici, pe la Oradea. Cerone, da, sigur. Și știu că el se salvase el atunci la Timișoara cu minus 14, cu se salvase cu el cu minus 14, de-au atunci la o bărberie, și n-a zis, băi, l-au salvat, hai, face acolo, Știu. simpatic, rău de tot. Și asta a fost, și asta ne-a dat și pregătire, mici, cu bere, cu atmosferă bună, cu aia ne unea. Ai avut o experiență deosebită cu toate echipele acestea. Da. Și roadele astea, m-am cules roadele cumva cu Cluj, am promovat. Exact. Botoșani ne-a salvat de la explodare ca și nu ne dădea nimeni nicio șansă, adică am făcut imposibilul cumva. Am fost ca și Tom Cruise, parcă. Da, a surprins pe toată lumea. Era condamnată Botoșani. Și eu ziceam la fel. Da. Botoșani, prima retroadată, pe ce să mai... Toată lumea vorbea că Botoșani va juca cu FC Bihor în Liga a doua. Deplasare lungă. Bun, și s-a terminat sezonul, ați salvat și ai rămas liber de contract atunci? Eu aveam posibilitatea să rămân în Botoșani, dar am ales să nu știu, era departe. Oferta de la Oradea mai insistentă, înțeleg? Nu știu neapărat, că am fost, adică nu era nimic de la Oradea, așa, visem să văd meciul de baraj, fusesem la meci. Cum ți s-a părut meciul de baraj? Returul cu Ghiroda? Filiaș și la Ghiroda. Da. Cu Ghiroda, eu zic oricum că se câștiga și de acum la roșu. Da. Era mai se vedea foamea mai. Da. 100%. Da, a fost 3-0 clar până la urmă. Da, adică fără probleme. Păcat că nu s-au lăsat
spectatorii să intre pe teren. Mhm. Că tu tot l-ai pe acolo. Păi da, mi-au spus observatorul și delegatul și era, dacă nu mă înșel, Bodescu sau careva de la federație. Că știți că s-a dat și trofeul la sfârșit. Și cei de la firma de pază mi-au spus să tot repezi la microfon să spui că n-au voie copii și așa mai departe, că pasibil clubul de nu știu ce. La promovare în Liga 1, Îți dai seama. deschid ușile. Îți dai seama. Eu le deschid ușile. Că mi se pare că în cupă cu FCSB-ul au intrat. Au intrat copiii pe teren și unii părinți au chiar dat peste gard și acum de acolo au apărut problemele și ne-au atras atenția să nu mă aveți grijă, nu mai... Acum pentru că nu merge FCSB-ul sau Da. ok, dacă câștigi ceva, când ăsta e... Da. Și ți-a plăcut așa atmosfera la Oradea? Da. Și a zis, mă tentează, totuși Bihorul. E acasă, nu? Da. Casa mea. Vreau să vin acasă, că vreau să, nu știu, să mă retrag aici, să zic așa. Mai câțiva ani și... Crezi că se poate cu Bihorul să promovați în Liga 1 în câtva timp? Eu zic că da. Acum suntem în perioada asta de tranziție în care ne Anul acesta probabil cel mai greu, nu? Probabil. Sezonul acesta cel mai greu. sperăm să fie Că acum deja se încheagă și la voi relații de joc. Vă consolidați ca lot. Da, pe asta e. Acum creșteți tot mai mult de înainte. Și se mai depășesc și meciurile acestea cu echipele din prima parte a clasamentului. Ați avut Steaua, ați avut Reșița, ați avut Cixereda primele 3. Argeșul, care nu sunt bune. Acum, sunt în primele. următorul joc va fi cu Concordia Chiajna, care totuși e pe acolo, pe lângă voi. Aici, Da, și chiar și cumva... da, și cu echipă. Eu știu. Eu știu, dar nu merge chiar atât de bine sezonul acesta. Da. Dacă ar fi ca suporter să așteptăm ceva mai mult de la Chiajna decât de la Cixereda, să zic așa, de la un duel cu Cixereda. Corect. Da. Apropo, meciul acela deja se știe, va avea loc vinerea, 1 noiembrie, de la ora 14:30, în funcție de televizări. Să spunem și pentru suporterii echipei care tot se întreabă cine programează aceste meciuri, nici măcar Federația Română de Fotbal nu le programează, că ei cred că clubul le programează, ci firmele televiziunile care au dreptul de televizare, care dețin așa dreptul acesta de televizare în funcție de ce program mai au ei în weekendul respectiv. Se mai uită, mai avem Liga 1 la ora cutare, mâine avem Premier League și atunci îți bagă și Liga 2 cam cum se poate, țin cont de anumiți factori și așa se întâmplă. Am avut duminica cu Cixereda, a fost primul meci. Da. A fost multă lume. Cred că dacă mai prinde așa sâmbătă, duminica, cred că ar fi... Exact. Cum e colaborarea cu Gustavo Aragolaza? Un antrenor argentinian. Nu știu dacă nu e primul antrenor argentinian în România. Da. S-a vorbit atunci când l-am anunțat noi despre cum este. E una bună zic eu, și cred că e una bună. Ne înțelegem, doar că cred că ar fi mult mai ușoară dacă ar fi asta, n-ar fi bariera asta de limbaj. De limbaj. Asta ar fi... Este Cristi Orus acolo care... Cristi ne ajută mult și cred că și pe ei ajută mult, mai ales prin experiența lui de dați ani de Liga 1 și are experiență fundaș central. Am putea să... Exact. Puteam să-l și schimbăm când am avut ceva probleme, puteam să mai aruncăm câteva minute. El practic a revenit acum întrerupt. A venit direct antrenor după ce s-a încheiat cariera. Dar ne înțelegem, să zic așa, nu știu cum să zic, adică suntem compatibili, adică noi mai spunem ceva, el vine, facem așa, adică există comunicare, dăm să o înțelegem, noi la fel o înțelegem. Sunt meciuri și meciuri în care nu putem să facem mai mult sau câteodată nu ne iese sau câteodată vrem să facem mai mult și nu, de obicei când vrei să faci mai mult nu prea ți iese. Așa e. Se simte o presiune din partea suporterilor, a publicului? Nu știu dacă e presiune așa. Până la urmă noi facem ce ne place, mai suntem și plătiți pentru lucrul ăsta. Presiunea cred că e aia când nu ai ce să duci acasă de mâncare la copii. Aia cred că e presiune. Exact. Și de ești părinte. Da. Și cred că aia e când cere copilul ceva să dăm să mănânc ceva, vreau ceva, și te gândești, stai că n-am sau... Aia cred că e presiune. Așa noi
Să fim responsabili, că până la urmă... Tu simți o responsabilitate în plus venind din Liga 1 și un jucător campion al României, bine, alături de Hora, că și el a fost. Simt o responsabilitate în plus, clar. Jucătorii cu experiență tot timpul au, da? Știm să o gestionăm, câteodată mai... Da. Dar asta e responsabilitate. Când iei tricoul pe tine, știi că FC Bihor, Oradea, e responsabilitatea ta. E mare diferența între Liga 1 și Liga 2? Nu cred că e mare. Uite, am avut... Cred că totul e de focusare, de atenție, de a face lucruri, de a nu ceda, să nu te dai bătut niciodată. Cumva asta cred că e. Te gândești de multe ori, aia nu vine mingea, acolo vine. No? La Liga 1, ăla nu se mai gândește, deja e acolo. Da. Noi la Liga 2, nu mai da acolo. Și că îi sare, nu știu cum, și Harța a fost și uite că e gol sau e... Da. Dar asta e, diferența cred că e de fizică și de voința aia, de a fi implicat, de a te implica. Apropo de gândire, mi-amintesc la ultima conferință de presă de la FC Bihor a fost tânărul Moga, care e un promițător tânăr de aici, de la noi din Bihor și el, și l-am întrebat tot așa diferența dintre Liga 3 și Liga 2. Și asta spunea și el că e o diferență de gândire. Aici se gândește mai rapid față de cum era în Liga 3. Probabil și contează mult. Da. Am avut amica acum cu Cluj, de exemplu, și am fost aproape să învingem. Bine, nu era la amical una e... Și ați întors situația. Da. Numai că, sigur, când joci și noi, dacă jucăm cu o echipă de Liga 3 sau Liga 4, noi nu avem aia de, trebuie să jucăm acum, să câștigăm. Joci doar să-ți faci antrenamentul, de multe ori să nu te accidentezi. Până la urmă, meciul oficial e cel mai important. Da. La fel a fost și la Cluj. Dar cumva a fost nivel acolo, chiar ne-am bătut de la egal cu ei. Tu nu prea ai avut probleme de accidentele așa în cariera ta? Nu prea. Nu, mă oferi Dumnezeu și... Sunt mulți care, din păcate, au ghinionul acesta și le este greu să revină ulterior. Da. N-am avut chiar... Te simți bine fizic acum, în acest moment? Da. Bun. Înainte să ne apropiem de încheiere, vorbim un pic de acest campionat. Slatina e următorul meci. Probabil că acest episod va fi montat până atunci. La ce vă așteptați la Slatina, o echipă care a început foarte bine sezonul? A fost locul 1 o perioadă, acum este pe 5. A pierdut, dacă nu mă înșel, la Focșani cu 1-0, unde voi ați bătut, dar are rezultate deosebite. Da, mă sper să-i prindem, nu știu, să-i prindem cumva descoperiți, să avem noi puterea asta de a ieși drumul lung, avem cu 2 zile înainte, dar cred că putem să venim cu puncte de acolo. Probleme de efectiv nu aveți, așa? Nu avem. Oraș a revenit. Veni și Horică, da, suntem bine. Mai e echipă, știu că aleargă foarte mult și nu o să cedeze. Noi cred că trebuie să stăm compacți și să încercăm să-i prindem, pentru că la Liga 2 nu prea sunt echipe care să te desfacă, să-ți creeze probleme, nu? Mai multă bătaie, angajament, să aleargă mult. Cam asta e soluția. Și noi cumva trebuie să combatem lucrul ăsta. Ei, dacă vin 1-1, bine. 1-1, bine, hai să jucăm partea acasă, jucăm mingea sus. Da, sezonul acesta de Liga 2, cum ți se pare, și cam pe unde vezi FC Bihorul la sfârșitul campionatului? Cred că Liga 2 acum ai făcut de o cixere, dar să promoveze cumva, cred că asta e. Dar e grea, pentru că nu știi celelalte pe care sunt. Nu știi cine o să promoveze, nu știi cine o să fie în play-off, pentru că mai ales sunt multe care nu au drept de promovare. Nu au drept de promovare și o să se facă. Din acest motiv, CXR are cale liberă. Da. E Steaua următoarea care nu are. Multe n-au. Restii am înțeles că au obținut dreptul. Corvin în continuare nu are și sunt mai multe acolo în față. Nici Slatina nu are. Slatina nu are, care e acolo în play-off. Probabil dacă o să fii pe locul 7-8, o să... Exact, la baraj. Obișnuit să vedeți cum e. Exact. Da. Ar fi bine să termine FC Bihor pe locul 7-8 acolo. Crezi că acolo suntem. Crezi, da? Că acolo suntem, locurile astea 7-10, puțin... În acest prim sezon. Cu puțin noroc nu avem nicio șansă. Cu mult noroc, cred că putem să facem o figură frumoasă. O să mai vină iarna, probabil o să se mai facă ceva transferul. Să faci un nucleu acum, să vede ăștia, ăștia sunt cei care rămân, pe ăștia ne bazăm, hai să vedem unde putem să mai întărim,
Și e important cumva să nu se facă foarte multe transferuri, nu sunt adeptul ăsta, că până mai nevoie de omogenitate. Dacă schimbi acum iar 20 de jucători, iar 10 jucători, nu. Acum când deja s-a încheiat un nucleu, s-a încheiat, simți și tu. 2, 3, 4. Da. Ca să întărești anumite puncte mai vulnerabile, să zic așa. Să vezi, să faci o analiză, ce a mers bine, ce nu a mers bine, unde avem nevoie, unde putem să întărim, acolo mergem. Condițiile de la FC Bihor cum ți se par? Mi se par bune, mi se par mai bune decât atunci când am plecat eu. Pot să spun că mai bune decât la Botoșani. Să mă ierte. Da, e de apreciat pentru noi, pentru Oradea. E o realitate. Cred că și orașul e mai mare, mai frumos, e mai... Dar sunt mai bune, avem teren de antrenament, nu trebuie să facem naveta, să mergem să ne antrenăm, ne schimbăm la stadion, avem sală de forță. Adică avem condiții să facem performanță, mai dacă să facă și clubul stadionul nou. Asta era următoarea întrebare. Aștept să joci pe Oradea Arena sau cum să o numi? Nu știu cum să o numi. Avem sală Oradea Arena. Aș vrea să mai trag. Chiar să joc. Păi teoretic 2027-2028 cel mai târziu, conform tuturor acestor estimări. De acum atunci ar fi. Mai trag. Bine. Da. E nevoie de tine. Da. Să fii sănătoși. Exact. E cel mai important, aia te ține. Și în încheiere, Ioan Filip, un sfat pentru tinerii jucători de la FC Bihor și nu numai, tinerii jucători care se uită la acest podcast și te admiră pe tine cum ai ajuns să joci în Champions League după ce cu 3-4 ani ai jucat în Liga 4 sau nu și 4 ani ai ajuns la cel mai înalt nivel. Referitor la asta, te pot să-ți dau, ca să, nu știu, să facă ca mine, să nu facă ca mine, mi-aduc aminte că fusesem cu soția la facultatea de jurnalism și trebuia să fac un interviu cu vedetă, vorba vine, cu cineva mai cunoscut și că m-a întrebat așa de foc acum am ajuns, ce am făcut, ce am așa și m-a întrebat că care e echipa de afară la care aș vrea să joc. Și răspunsul meu atunci a fost visul meu nu s-a dus atât de departe. Știi? Uite, și nu m-am... I-aș sfătui cumva să țintească sus de tot. Să nu cedeze niciodată și asta cred că e. Că nu renunța niciodată, chiar când crezi tu că acum că te lași... Și să-ți urmezi visul. Să-ți urmezi visul, da. Să ai și grijă de tine ca viață sportivă. Neapărat, că altfel nu... Și accidentările pot apărea și din cauza aceasta, nu? Pentru că nu ai... Viața extra. Exact. Să-și urmeze visul și să cedeze niciodată, pentru că o să fie și urcușuri și coborâșuri și atunci nu. Dar asta e, să nu cedezi niciodată. Da. Înainte de un mesaj pentru suporterii FC Bihor și în încheiere va fi acea întrebare, ne spui care a fost cel mai delicat moment din activitatea ta de până acum, nu știu, poate ți s-a întâmplat ceva cu totul care te-a marcat în mod rău și după aia și în mod pozitiv. Da. Ai avut o problemă, o cotitură în activitatea ta? N-ai avut. Dacă ai avut, dacă nu ai avut, e foarte bine. Cel mai greu moment așa în viața, cred că oricărui fotbalist, așa că nu am avut un moment așa când am plecat de la Galați și am plecat la Petrolul, dar n-am așteptat vreo 2-3 luni să plec. Adică n-a venit oferta aia potrivită și eram așa în cumpăr, zic, oare să-mi bun, oare nu să-mi bun, oare sunt delicat, oare nu sunt delicat. Chiar dacă confirmase. Chiar dacă ai campion. Nu știu, tot timpul am făcut o autoanaliză așa, poate prea dură de multe ori. Da. Și asta cred că a fost așa, ăla de oare sunt prea bun, oare nu sunt, cred că asta a fost așa, în momentul ăla de când nu mai sună telefonul. Da, asta în funcție și de posibilitățile lor, și calculele lor, deci aici e variabilă treaba. Am avut așa. Da. Și momentul cel mai deosebit? Cel mai deosebit, acum cred că e câștigarea campionatului. E rămâne medalea, istoria. Acum aș pune cumva și promovarea cu club. Da. Și acum sper să-l pun și pe FC Bihor. De așteptăm. Cred că ar fi. Și un adversar care te-a impresionat, nu știu, în meciurile de Champions League pe care le-ai avut în teren? Da, cred că ăsta Wayne Rooney. Da. Așa era când era un pic așa mai grăsus, mai avea o gândire și o calitate în pas, în tot ce făcea, era tot timpul parcă era singur, adică că eram după el, parcă tot timpul se elibera și era singur, poziționarea și asta cred că se învață
Asta vreau să Sunt asta. jucătorii ăștia cum dobândesc aceste abilități? De mici? Cred că de mici, da. Pentru că acolo începe, acolo scrii, care Da, pagina da, e goală da, și tu da. scrii. Da. Scrii jumate întors sau nu știu neapărat. Sau. Sunt multe. Cât de mult contează Te informezi tot timpul. și vezi cât de mult contează antrenorii de la copii și juniori. Da. Când vrei și într-o academie sănătoasă, care vrea ceva și clar, de acolo, ăia sunt primii pași. De acolo, cu aia rămâi, cu aia ai baza. Că de acolo nu mai e la 25 de ani ce să mai pui, se dărâmă acasă. Da, așa este. Se dărâmă acasă, dacă n-ai o bază, dacă n-ai o fundație bună, casa n-are cum să reziste. Da. Ioan Filip, unul dintre, să nu zic liderul, dar unul dintre lideri, pentru că e și Hora acolo, amândoi foști campioni ai României. Tu însă parcă joci mai mult. Ce transmis suporterilor echipei FC Bihor în acest sezon, care iată este și cu bune, și cu rele, și cu rezultate frumoase, și cu mai puțin frumoase. Un sezon așa care, dacă îl depășim, părerea mea, dacă îl depășim acest sezon și rămânem în Liga a doua, se va crește tot treptat. Eu zic că cu siguranță o să ne salvăm, cu siguranță o să jucăm și anul Liga a doua. E greu să avem acum, să promovăm din primul an, într-un an de tranziție. E că nimeni, nici conducerea nu-i pregătită, poate doar suporterii să zic. Suporterii își doresc, clar, de mult. Mesajul meu pentru ei ar fi să vină la meciuri, să ne susțină, chiar dacă e greu, pentru că în momentele grele atunci se vede suporterul adevărat, nu doar cel de rezultate. Și îl simțiți în teren. Simțim și le simțiți și îți dă ajutorul ăsta. Când ai auzit cum strigă Bihorul. Chiar dacă energiile nu prea le mai ai, parcă îți dau ei energie din partea lor. Dau energie și de asta ai nevoie de, uite cum a fost acum duminică la meciul cu Cixele, dacă simțeai și nu știu, cred că le-am arătat și noi cum că n-am cedat. Și am încheiat cu o lovitură liberă. Da, ați avut două lovituri libere în minutul 90 plus 3. Hora le-a executat. Erau periculoase astea. Acum au fost așa cum au fost, dar erau periculoase loviturile astea. Asta e, adică cumva și ei, cumva noi pentru ei jucăm. Nu jucăm pentru altcineva. Că dacă n-ar fi ei, n-ar mai fi fotbal la Oradea. Dacă, până la urmă, cred că de asta s-a și vrut promovarea, asta a văzut și domnul primar, că e entuziasm, că lumea își dorește fotbal, de asta probabil face și nou stadion. Pentru că lumea are foame de fotbal. Și noi sperăm să-l ducem Bihorul în Liga a doua și în Liga 1, să promovăm și pe urmă să creștem. Să ajungeți acolo, la nivelul ăla de cupe europene. Da. Ar fi ceva deosebit. Da. Și la fel și ei, ca suporteri, să vină tot mai mult și ei ne dau puterea asta să jucăm, să fim tot mai bun. Și doar împreună cu ei putem reuși, e clar. Ioan Filip, noi îți mulțumim că te-ai întors la Oradea și joci pentru FC Bihor în acest sezon și pui umărul la creșterea acestei echipe. Mult succes ai în continuare, să n-ai parte de accidentări, să joci, să prinzi noul stadion aici la Oradea și cu FC Bihor în Liga 1. Chiar îmi doresc lucrul ăsta și asta a fost, cred că, prima discuție cu domnul președinte pe care am avut a fost în prima întrebare de ce vrei să vii sau ce zic. Domnul președinte zic, eu vreau să joc în Liga 1 pentru Bihor. Super. Asta a fost așa, asta e ambiția mea și asta mă face să muncesc zi de zi. Și asta e un mesaj bun și pentru suporteri, să știi. Sperăm să fie așa. Ne dorim. Mulțumim foarte mult, Ioan Filip. Felicitări pentru rezultatele bune până acum în acest sezon și mult succes pentru meciurile care urmează. Slatina și apoi Concordia, pe teren propriu, prima întâlnire cu suporterii. Mulțumim încă o dată. Doamnelor și domnilor, acesta a fost Ioan Filip, iată, unul dintre liderii echipei FC Bihor Oradea din acest moment. El a revenit după ce a avut o activitate, după cum ați putut afla și noastră, prodigioasă în campionatul Ligii 1 din România, a fost și în Ungaria, a fost campionul țării noastre. Iată-l acum la Oradea, aici unde pune umărul la construcția acestei echipe frumoase care spunem noi că se anunță FC Bihor Oradea. Până data viitoare, toate cele bune, pe curând!